Auzi, Natasha, când te fut o dată în cap, finish pe măta, vând doi, nahu, pe amândouă. Natasha! Auzi tu? Da. Ce vrei tu de la mine? Natasha, короче, n-am înțeles. Tu pe măta, unde e măta? Și e mama, ce te sărbești? Și-o trebuie măta închis, da, mă. Auzi tu, dar tu, nașer, nu vrei să te duci? Dar ce e ganit? Și sune omul, lucrat e niște 10 ori la scoarea, blядь, tu îmi Nu tu. la scură și știi asta puțin te trebuie să te intereseze. Auzi, să pizdu. Dacă te mai aud odată că eu, tu ești gravid la mine, apoi îți fut botul. Du-te, te rog, să te trezești, înțeles? Eu cu bețuvaie și cu alcool și nu grăiesc, înțeles? Dar și eu să alcoolic să și. Все, eu bețuvaie și cu alcool și nu grăiesc, te rog frumos. Bun, dar și eu să alcoolic, nahui. Vă fut puteți în bot, nahui. Și nu suna, înțeles? Și? Mai mult n-ai și suna. Cui? Mie. Cui? Mie. N-am înțeles. Mai mult nu-i suna mie. Ce? Dar cine ești? Eu cine-s? Da. Natalia mă numesc, dacă ceva nu ți-e известно. Aha, Natalia, auzi, bușor. Ce? Te-i în pizda lui măta. Auzi, tu ce te trezești, bețăvanule? Alte cuvinte n-am să te numesc. Înțeles? Și bă, Tu te trezești. Bun? auzi, Natașca. Ia stai, dacă bine să vorbești cu tine. Hai, vorbește. Auzi, dar ce tu vorbești așa că mai mult n-ai și... Eu umblu cu cinocameră de lume. Ce? Umblu cu cinocameră de lume. Natașa, Ce vrei tu, măi? mai auzi sau nu? Ce vrei tu? Короче, tu ce ai vrut? Măi, tu ce te trezești, înțeles? Natașa, da. Să ai bine atâta la cap și nu mă mai suna atâta. Te rog, înțeles? Ce? Și poate să nu mă mai deranjez, să mă leși în pași în spate? Da, cine e s-a stălnit iobărul tău, bărbatul? Măi, spate tu pe mine să mă leși în pași. Dar tu în pizda lui măta ai văzut. Care-ți problema ta? Tu poți să mă leși pe mine în pași odată? Dar ți tu fut capul. Dar tu odată poți pe mine să mă leși în pași? Natașa, ți tu fut capul. Ori chiar așa de trumat ești și nu mă înțelegi, lasă-mă, te rog, în pași, te rog foarte frumos. Auzi, Mă leși în pași. Eu cu oamenii ca tine nu vorbesc. nu vorbesc, dar ce crezi, da mă, te-ai vorbit cu mine? Du-te și te trezești, înțelegi? Dar ce-ai vorbit cu mine, fă șliu acolo? Ce ți-am zis? Auzi, dar ce-ai vorbit cu mine? Bieți nu vorbesc, oamenii treci cu oamenii bieți nu vorbesc. Înțeles? Du-te și te trezești. Cu oamenii întreză, ia, stai și rău. Ce nu vorbesc, om? Fă-mi pizda lui măta, bă. De valea uscuți băuturi, toată. Du-te și te trezești, eu cu oamenii bieți nu vorbesc. Și minte nu vreau să ne stric și net vine și atâta. Nici pula ne belitu. Hai, пошел нахуй. Пошел, что ж мета? Du-te nahui, du-te. Что ж мета? Пошел нахуй амунду. Du-te nahui, du-te. Да уйди раз скорая, cât раз скорая. Mă luat în scoră, și și ți-i. Pula e belitu sau nu? Pula e belitu sau nu? Și ți-i. Pula e belitu. Da, este măchina. E bine pula sau nu? Gata, cu tu. Pidarras. Nu mai ești. E... Ce-ai zis tu? Când te-am cunoscut, când știu. Dar tu ești o pidaras. Băi, Vacu, dă-ți seama la vorbi, naher, ca să te întâlnesc pe drum și să-ți dau foc. Не? Și-i bală, Ой, бля, баги тапок, и бери пула, нахуй. te auzi tu, ui. Vezi că eu te ia să-ți zbârni bala. Caziol, nemâtăi. Chiar să ne spălată. Înțeles? Eu cu dezbăloși ca tine nu vorbesc. Auzi, pizdu, fă. Tu mergi odată pe drum să vezi și n-ajungi la Moscova, dar să ajungi în deala rapida, bun? Fă pizdu. Băi, Vacu, dă-ți seama la vorbi că am zis. Eu pe tine odată urât nu te-a numit și n-ai pe mine și mă numi, înțeles?
Pidărascu. Măi, căziolule, eu ți-am zis nu mă mai suni. Ce zis mie? Tu ești pe terasă de bou și nu înțelegi că ți-am zis nu mă mai suni? Păi, pidărascu, ce zis tu? Măi, capro, dă-ți te trezește. Dă-ți nu sca mintea la lume, înțelegi? Ne dă și ca. Bolnav, Auzi, căpit bolnav. Marcel. Auzi, dar eu te iubesc, pudă. Bun, pudă, dar când îți futura în bota, păi e bine pula. Băi, băraule, tu măcar tu știu dacă... Пошел нахуй, пошел нахуй, пошел нахуй. Bă, du-te, alcoholicul.